Bună, sunt Andreea, am 22 de ani și sunt studentă în anul 1 la master. În timpul facultății, din cauza stresului acumulat în perioada examenelor și proiectelor, am observat că îmi cade părul foarte mult. Atunci, o colegă mi-a recomandat crema cu petrol pentru păr de la Viva Natura. De 3 ani o folosesc în mod regulat, o dată pe săptămână, o aplic cu 30 de minute înainte să mă spăl pe cap și dă rezultate vizibile de la primele aplicări. O recomand tuturor celor care au probleme cu căderea părului și mulțumesc celor de la Viva Natura pentru acest produs minunat. Cumpărați crema cu petrol pentru păr de la Viva Natura pentru că este un produs 100% natural și românesc. La revedere!